Vrei să ne împrietenim? Da, pe tine cum te cheamă? Eu sunt Mira, dar pe tine? Pe mine mă cheamă Laila. Bună, Laila! Laila, știi de ce papagalii sunt așa colorați? Da, știu. Și îmi spui și mie, te rog. Da, pot să spun. Pentru că au ajuns până la capătul curcubeului. Și acolo au găsit multe culori? Da, foarte multe le-au luat și au colorat lumea. Super! Acum am aflat de ce papagalii sunt așa colorați. Mi-a plăcut povestea ta. Ne mai vedem și mâine? Da, ne mai vedem. Mâine vom spune altă poveste, da? Da. Bine, pa, pa!